Мама, а може ти care-i surpriza cea bună? Eu tocmai spuneam ție că e foarte periculos să vorbești limba română, că poți să dai de români, de moldoveni. Și merg eu prin Mestre, prin piața Fereta, Fereto, piața Fereto, și aud vorbă românească, bună ziua, de la doamna Maria. Bună ziua! Bună ziua! Care urmărești pagina Lumina pe Facebook. Eu vă mulțumesc tare mult, dați-mi voi să vă strâng mâna. Mulțumesc. Să vă cuprind, să vă mulțumesc. Ești bravo, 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 bravissimo. Ia că și înseamnă, ai plătit un om și omul spune de bine despre tine. Nu, m-a plătit nimeni. Nu? Sigur? Nu. Bună seara, dragi telespectatori, Andrei Bolocan mă numesc, urmăriți emisiunea Lumina. Astăzi o să combin mai multe bucățele din activitatea mea. O lecuțică din ceea ce fac pe internet, o lecuțică din ceea ce fac pe scenă și fragmente din călătoriile mele în cadrul mini-turneului Deja e mai bine, prin Bruxelles, Paris și actualmente Italia, Padova. Hai să începem! Я объясню вам почему. Во-первых, наш родной многовековой язык – это молдавский язык. Страна наша Молдова. Язык наш молдавский, веками он назывался. Правильно, язык молдавский. Почему в Бразилии бразильский, в Мексике мексиканский, Соединенные Штаты соединенно-штатский, а мы должны брать у них у оккупантов румынский? Во-первых, он намного раньше возник, молдавский язык, чем румынский язык. Румынский язык – это более поздний язык. Намного раньше появился, где-то на 300 секунд появился, сначала появился «шеврейфа», а потом появился «чеврейба». Это исторический факт, что тут доказывать? У нас богатейшая история, богатейшие традиции. Почему мы должны стать срочно румынами? Это непонятно. Я не понимаю этого, народ этого не понимает. У нас богатейшая история, богатейшая традиция. У нас с 2008 по 2011 год Зинаида Гречана купила 2 апартамента для детей 150 тысяч евро. А зато луптем пентру екитати ши дрептати социалы. Почему мы сейчас должны становиться румынами? Я слышала, у румын кожа, блин, солс де пешти, чешуя. Не хочу становиться румынами. Я вам хочу сказать такую вещь. Гагаузский является древнетурецким языком, но это же не значит, что они срочно должны стать турками, гагаузы. Понимаете как? Очень правильно говорит господин или госпожа Хренова. Действительно, так и есть. Румыны пришли и украли. У нас всю жизнь было апы дульч. Они пришли и сказали, нет, сук. Что значит сук? Во-первых, некрасиво кому-то говорить в лицо сук. Сам ты сук, твой мама сук и ты сукин сын. Eu am terminat limbadistat. Eu am terminat. Я взял и закончил этот язык, вот так за глотку взял, закончил, чтобы он больше не язык. Закончил пару людей, которые язык, закончил библиотеки язык, мануалы, которые язык, еще дал птевки играть в Сибирю в один конец. А это другая история, уже не будет. Я знаю сотни слов, понимаете, мне очень трудно пока говорить, но бытовой язык я знаю, бытовой. У нас здесь немножечко в парламенте совершенно другой, иначе язык. Понимаете, тут есть такая терминология, которую надо освоить. Мы вам верим, господин красивый макияж, очень верим. И держим за вас огромные пумны, потому что терминология действительно тяжелая. Вот только посмотрите на эти примеры. Чем афинитете деосибите фаце де ачест парламент, де фаце де ачесту компоненце, вы респект питоц, вы юбеск питоц. Резовем проблема. Вот и моим мета, который тинер дичи. Домнор депутаций, я вы рог, се вы калмац. Suntem în seara de Crăciun, domnilor deputați, vă fie rușine. Curva întotdeauna ridică prăjină. Fiindcă, știți, cel care face, trebuie și să curăți. Și vă sugerez și vă încurajez să muncim în continuare pentru binele țării. Pe internet lucrurile stau diferit și voi poate ați observat, poate nu, dar eu, fiind un tată responsabil, atunci când îmi copil cere mâncarea sau cere să fie îngrijit la baie, eu mă apuc și-l trălesc cu Serioga Sărbă din Partidul Democrației. Mă unce a mai costat, hai să nu dăm nume exact, hai să spunem Constantin Țomțoma. Nu, și lui, ce vreau să-i spun la întâmplare, nu știu.
Există așa deputat? Nu. Abia. Și domnul Johnson scrie. Toate râurile duc în mare, dar mare niciodată nu este plină. Și lumea apreciază, pune inimioare, zic, serios, dar poate toți deputații provoacă gome, dar unitazul niciodată nu e înfundat. Chiar internetul îți permite să devii mai deștept decât în realitate. Eu prefer să văd anumite băcățele de interviu cu domnul deputat atunci când el apare și este întrebat, adică portalul Ian Delu a întrebat, da, uite, tânăr deputat, ce ești tu? Ce n-ai acceptat niciodată la o femeie, zic? Băi, poate zic trădare, poate zic ceva așa, știi, emoțional, care nu poate fi palpabil, care nu poate fi atins. Și-o zici, n-aș accepta să fumezi. Stai, nu, stai, că asta e acceptat la ce răspuns, dar explicația. Ideal. Pentru că dacă bagă țigara pe gură, cum să mai bagi ceva tot acolo? Eu n-am venit aici să spun mișu, voi aveți de mai multe verificați pe gură. Ok. Cine ține minte de cei 30.000 de sirieni? Mai tare decât voi ține minte și din Salva, care credeți că... Eu nu știu dacă e vreodată și-o jonguiet casele așa de tare. 30.000 de sirieni pe autobus. Ia cam ui, actăi, săi! Unde sunt peste deal? Nu, în computer! Noroc, mama. Și noroc, dragi telespectatori. Dar îndeosebi mama, pentru că mama m-a rugat, Andrei, eu te urmăresc cu regularitate la TV8, te rog frumos, comunică-mi cum petrece turul tău prin Europa, cum a fost în Belgia, în Franța, cum în Italia. Eu n-am avut când să lichesc toate băcățele de video pe care eu le filmez, dar dă-mă care o leacă o băcățică de Italia să arăt. Dă-mi să arăt niște palmieri acolo în departare, vezi? Palmieri, actezi, departe, palmieri în luna noiembrie. Dă-mi să arăt o bucurie foarte mare urbană care deocamdată lipsește în Republica Moldova și aici se numește separarea gunoiului sau sortarea gunoiului, cartonul de plastic, de sticlă și așa mai departe. Uite la curțile astea, uite la curțile italienilor, cu plit, cu șoară, cu nu știu și... Italienii sunt un fel de moldoveni, doar cu mult mai mult bun gust, îți dai seama, alimentați de secole de revoluții în artă, de renascentism, de picturi, de sculptori, care mai de care, uite la dânși și frumusețuri au. Dau obloanele astea pe la geam, câtă căldură și armonie adaugă obloanele la geam, de-o dragoste. În fața mea, Andrei este organizatorul evenimentului. Ia-te-l, omul. Evenimentul meu de la Padova. Din păcate, în momentul în care tu ați vezi acest video, spectacolul de la Padova deja va fi fost luat loc. Așa că poate săptămâna viitoare, dacă tu te uiți, mama, eu știu că tu să te uiți, și el sunt telespectatorul, dacă se uite, a să vă arăt câteva imagini din experiența mea italiană. Deocamdată ne plimbăm prin orașul Mestre, care eu personal cred că e o bijuterie mai plăcută și mai frumoasă decât ce este Veneția. Veneția, da, e populară, tot lumea o știe, tot lumea face poză una alta, hai și ne-o căsătorii, hai și ne-o promite viață veșnică, e nelidlogodnă. Nu, nu-mi place, îmi displace. Locurile astea ultra populare mie îmi displac. Dar Mestre, asta e un soi de, nu cum să zic, un soi de ciocana a Veneției, care e mult mai frumoasă, mult mai liniștită, cu mult mai puțin turiști. Și ai și aici o băcățică de arhitectură, o băcățică de palmieri, o băcățică de verdeață. Ia uite, parcă-i sat. Femeia pe bicicletă merge. Hei! Ca la Slobodzie, ții minte la tata în Transnistria? De-o dragoste. Hai să continuăm plimbare. Unu, doi, trei, plec din Bruxelles, orașul dragostei, plec din Bruxelles, orașul patimii, plec din Bruxelles, orașul european, îți mulțumește, Andrușa Bolocan. Uite, tu nu ești la catalan, te-o vreau. Trece un om puțin mai supraponderat. Și mă nervează că sunt ăștia că trec aici la zebra. Așa e, Maidanu. Și nu despaie, zic, da, toți oamenii care trec la zebra sunt grași. Nu știu ce să zic ca să atrag atenție. Radu îmi scrie. De ce când era la Jurnal TV nu făcea așa ceva? Stai la călduț la Monreal? Și eu mă înșerbând de călduri, pentru că Monreal din noiembrie până în mai e așa de cald. Au un indicator pe corpul lor, cât e caos. Se ascunde termometrul, da? Și apoi în care mi-au înscriu. Andrei, dar uite aici, ați trimit un link, Dodon ceva au spus, precis au fumat ceva acolo. Sau, uite chimpul și e precis fumează. Nu, prieteni,
Asta și problema, că ei nu fumează. După un fum, nu te trage și arțăcos. După un fum, nu te trage la un conflict. După un fum, da, poți spui o prostie, dar nu la care să începi ură. O prostie la care vrei să scrii o carte, să fiezi un dans, ceva cu armonie și balans. Voi cum credeți că sunt scurpizina pe Dorin? Sunt liniștime, sunt container activ, într-o multe jesmerie, o broșură antihiv. Vara asta alegere, alegere de primar. Eu am o dilemă cu... Să continuăm? Da! Sau pizina, sau pidorin. Ce vreau? Pizina, pidorin. Adică mai domnul și spune că nu urmărea să faci doamnă. Mulțumesc, Dumnezeu. Dacă vezi la unii super genii faci. Dorina, dar cum se cheamă locul ăsta? Plajei, da? Suntem într-o regiune Flagey, sau piață Flagey, cred că, plin de lume. Simți ca la piața centrală, acolo o biserică dă din clopote, nu știu care propune zgustă în ananas. E ca ananasul, hops. Les ananasii sunt delicieux, hein? Plin de gustoșenie, plin de jeanesii. Delicieux ananas. Deja am vreman simpatic, qui t'offre pour dégoûter plein de choses, merci beaucoup. Super simpatic. Allez, la belle promo des promos, les beaux vélos. Merci. N'hésite. Tare buni, tare buni. Convingători, atrăgători, simpatici. Avocado, mango, bogății, fix ca la piața centrală. Deși noi nu facem din piața centrală un punct de atracție turistic, deși noi facem din asta o bubălă care trebuie să duci să faci cumpărături, să te doară. Iată, un motiv foarte fain de petrece o duminică ciotcoasă. Ai venit? Ai gustat o măslinuță acolo, am mâncat la portughezi, am văzut niște moldoveni, te-ai ascuns de niște moldoveni, depinde. Cum îți place? Să nu afle și de acasă și gustoșenie, și uite, sosiște peste sosiște, plină lume. Ei, salut, bonjour! Oh, noroc, noroc! Fetele stare, bravo, sosisoane de care vrei, din toată regiunea aici. Plină lumea de gustoșenice. La 10 euro cumperi 4 sosisoane și te umple de gustoșenice. Bonjour, merci beaucoup. Si vous voulez écouter, vous pouvez. Je mange pas des choses comme ça, mais j'aime l'arôme. Oui, j'aime l'odeur, oui. Bonjour, merci. Buonasera, buona giornata, mozzarella e mortadella. Ne regressiamo come a Norasciu Padova, in piazza Erbi. Dell'erbi, da? Piața Ierbi. Nu vă gândiți la prostii, exact, marihuana. Aici se află marele tribunal din Padova, e acolo pe etajul de sus. Ce înseamnă tribunal? Tribunal asta în italiană procuratura. Procuratura asta unde 5 ghicitori se adună și spune: ai, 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 nu, dacă el fie la antropul, el nu vinovatul. Și iată acestea în spate, ce băieței acestea sunt ghicitorile, care acum noapte fac ședința. Și spre dimineață ei se duc acolo în ședință și spun: nu, Berlusconi nu a făcut bunga bunga. Iată asemenea frumusețe a fost alesă de moldoveni, cum să zice, de mii de moldoveni, de zeci de mii, chiar milioane, de sute de mii de moldoveni, ca să locuiască în această zonă. Acum noi purtăm un interviu cu locuitare, cu ambasadoarea regiunii Regio Emilia di Tutti di Faccio Montenia di Cato, se numește Luminiță. Luminiță, bună seara! Luminiță, explică-ne, te rog frumos, diferența dintre bruschetta și fettuccini. Vezi, e puțin complicat, de acord. Nu că eu aș ști care e diferența. Mulțumim frumos pentru acest interviu. Continuăm seara, continuăm plimbarea de seară. Mâine am o zi sufocantă. Am o agendă încărcată. Promit să mă duc, să mă spăl, să mă curc. Azi eu nu o să stau din ea prea mult. Dar iată că apare încă un licoare care eu dau prin ci, citesc ochii mei obosesc și eu uit că am vrut să mă culc. Un prieten scrie o postare, al prieten bag o cântare. Eu amuș mă duc să mă culc, azi eu n-o să stau pe net prea mult. Se face deja miez de noapte și tu nu mai ești aproape. Baby, dar în loc să mă duc, să mă spăl, să mă culc, eu cu mâna dreaptă încep să mă... Cineva din sală nu a înțeles aluzia. Eu aș vrea să elimin confuzia. Puțin mai devreme
Eu m-am referit în limba rusă, se spune. Iată că apare încă un lingoare care ba sunt două surori, ba e o mamă și un fiu, ba un băieț, o intrat un santehnic zglobiu. Prieten, scrie o postare al prieten, bag o cântare. Eu am un și mă duc să mă duc, azi eu n-o să stau pe net prea mult. Eu n-o să stau pe net prea mult. N-o să stau pe net prea mult. N-o să stau pe net prea mult. Doar o leacă să mi-o amor. Signora Maria, la saluto volentieri da Attilio, da Mestre in Piazza Ferretto. Grazie, okay. Grazie mille. Buona giornata. Ciao, ciao.